Bună seara, doamnelor, domnilor și domnișoarelor, și bine ați venit la această seară minunată în care vom vorbi despre un proiect de ultimă generație care este creat de un grup de lideri în marketingul în rețea și este de fapt o oportunitate pe care eu personal o aștept de aproape 30 de ani în această industrie. Astăzi asistăm la această revoluție, sau mai bine zis, asistăm la corecțiile care se fac în această industrie de network marketing care la ora actuală nu mai funcționează. Și anume vom vorbi despre compania Live Good, care se bazează pe vânzări directe de produse de nutriție și care sunt de înaltă calitate și la prețuri foarte mici. Această companie a apărut ca urmare a unui studiu de piață unde s-a constatat că modul actual de marketing în rețea nu este în concordanță cu direcția în care se îndreaptă această industrie. Produsele sunt din ce în ce mai scumpe, deoarece companiile trebuie să-și plătească liderii care sunt în proporție de 3%. Iar oamenii nu mai reușesc să aloce bani și pentru a se îngriji de sănătatea lor, deoarece trăim într-o economie dezastruoasă, inflația este la cote maxime, facturile sunt la cote maxime. Și acum, cu ce revoluționează această companie, această industrie de marketing în rețea? În primul rând, membrii comunității nu sunt obligați să cumpere lunar produse scumpe, deci ei nu mai au acel stres lunar și pot să invite în clubul nostru și pe alți membri să beneficieze și ei de aceste produse de calitate înaltă și la prețuri mici. Primul beneficiu al membrilor comunităților este acela că pot consuma aceste produse de înaltă calitate numai pentru ei înșiși, pentru consumul personal sau al familiei lor. De asemenea, în această comunitate se pot obține și venituri care sunt realizate o parte din plata abonamentului de 9,95 pe lună și altă parte din vânzările care se fac de clienți sau vânzările cu amănuntul. În acest club, oamenii se ajută între ei și astfel s-a creat posibilitatea de a se construi acest venit pasiv. Live Good crește foarte repede și asta perturbă această industrie de marketing în rețea. Zilnic, peste 1500 de oameni folosesc acest sistem gratuit unde ei pot vedea cât de mare este cererea de a folosi noul sistem de marketing în rețea, în care orice membru poate să câștige. Acum este momentul ca să intrăm în acest marketing revoluționar până nu vor afla masele de distribuitori din alte afaceri. Tu alegi ce vrei să faci. Dacă intri acum, este posibil ca aceste mase să fie în rețeaua ta. Dacă mai aștepți, atunci vei fi tu în rețeaua lor. Viitorul depinde doar de deciziile noastre pe care le luăm în prezent. Și acum să vedem cât de sănătoasă este populația globului, o mică statistică. Dar înainte de aceasta vreau să specific un lucru. Atunci când noi alegem să intrăm într-o companie de multilevel marketing sau să dezvoltăm o afacere cu produse sau cu servicii, este foarte bine să analizăm piața, să vedem dacă este cerere pe branșa în care noi vrem să mergem sau dacă nu. Dacă cererea pe branșa respectivă este mai mare decât oferta, atunci suntem pe nișa de piață foarte favorabilă. Noi în Live Good suntem pe nișa de wellness, o sănătate de care fiecare om are nevoie, deoarece populația globului în ziua de astăzi nu mai este atât de sănătoasă cum ar trebui. Și iată ce ne arată statisticile. 90% din populația globului are un deficit de potasiu. Asta se manifestă prin oboseală musculară,
tulburări digestive, constipație. Mai departe, 80% din populația globului are un deficit de vitamina D3. Să nu uităm că am stat 2 ani închiși în casă, în care nu am văzut soarele și deci majoritatea oamenilor și în special din țările nordice au un deficit de această vitamină. 70% din populația globului are deficit de calciu, 50% de vitaminele importante, vitamina A, vitamina C, vitamina D și chiar magneziu. Acestea fiind spuse, în linii mari, și ne-am făcut o idee cât de importante sunt aceste produse naturale care ne pot completa anumite deficiențe care le avem în nutrienți care ajută corpul să presteze normal. Stafful companiei Live Good este format de Ben Glinsky, care este CEO-ul companiei. Este o persoană care are experiență de peste 20 de ani. El a creat produse nutriționiste, el a condus companii de marketing în rețea. Alături de el este familia Goodkin, Ryan și Lisa, directori de dezvoltare a produselor și de educație, și nu în ultimul rând îl avem pe domnul Nader Kazan, care este directorul de network marketing, un om extrem de pozitiv, un om care știe să dea încredere oamenilor și să le arate că ei pot mult mai mult decât ce au imaginat vreodată. Câteva cuvinte despre companie. Este companie americană. Sediul companiei se află în Florida. Adresa completă o găsiți pe site-ul principal al companiei. De asemenea, produsele companiei sunt testate în laborator pentru puritate și pentru potenție, iar compania deține aprobarea de GMP. Este o asociație care controlează și autorizează produsele în vederea obținerii avizării pentru fabricarea și vânzarea produselor, fie ele alimentare, fie băuturi, fie cosmetice, fie produse farmaceutice, suplimente alimentare și altele. Compania Live Good este o companie complet digitalizată, este o companie care oferă membrilor săi toată gama de instrumente de care au ei nevoie pentru a-și promova această afacere. De asemenea, oferă membrilor săi o garanție de 3 luni de zile. Cu alte cuvinte, dacă în 3 luni de zile un membru nu este mulțumit de produsul respectiv, poate trimite cutia goală și primește banii înapoi. Iarăși este o certitudine că această companie are produse de înaltă calitate. Și acum să vedem puțin despre ce produse este vorba. Ce produse ne oferă compania Live Good? Ne oferă produse de sănătate pentru doamne și domni, ne oferă produse de nutriție, de imunitate, de detoxifiere a organismului, de a obține mai multă energie, pentru frumusețe și produse anti-îmbătrânire. Și pentru că am spus că este o companie complet digitalizată, trebuie să știți că de la început se știe exact cum se poate intra în această comunitate, iar veniturile care se realizează se pot retrage printr-un e-wallet cu care compania colaborează. Acum să vedem care este misiunea companiei. În primul rând, o misiune foarte importantă este aceea de a-și ajuta membrii comunității să devină sănătoși folosind aceste produse minunate care sunt la prețuri mici și care sunt permise pentru orice buzunar. Deci, să consumăm aceste produse, să fim sănătoși și să rămânem sănătoși. Iar a doua misiune importantă este aceea, așa cum am explicat, prin această interacțiune între membrii comunității se creează un venit pasiv care poate duce la o independență financiară sau, dacă vreți să o luați, poate conduce la a-ți asigura o pensie sau un venit lunar stabil. Și acum câteva cuvinte în linii mari despre produse. Produsele despre care voi explica nu se găsesc încă pe piața
Europeană vor apare până la finele acestei luni. Despre rezultatele acestor produse ne vorbesc grupurile de pe Facebook americanești, în care oamenii depun mărturii despre produsele pe care ei le consumă, iar rezultatele sunt foarte pozitive, pentru că ei au anumite afecțiuni de sănătate și folosesc de la alte companii produse scumpe, dar venind Live cu aceste produse de calitate superioară și la prețuri mici, le preferă pe aceste produse. Și vorbim de multivitamine, un bioactiv complet pentru dame și pentru domni. Compoziția lor este aceeași, diferența o face că cele pentru doamne conțin mai mult fier. Deci ele conțin 24 de vitamine și minerale care ajută la întărirea sistemului imunitar, care ajută la întărirea sistemului cardiovascular și în felul acesta noi putem avea o viață lungă și sănătoasă. Prețul pentru membrii comunității pentru acest produs este de $9,95, iar pentru clienți, pentru cei care nu doresc să intre în comunitatea noastră, prețul este de $17,95. Al doilea produs minunat este vitamina D3, care oferă vitamina D3 de la Live Good, care conține 2000 de unități, oferă organismului această vitamină de care cu toții avem nevoie, de cea mai înaltă calitate. Vitamina D3 în combinație cu vitamina K2 ajută ca la oase să ajungă calciul pentru a menține masa, densitatea osoasă puternică și sănătoasă. Ajută de asemenea la menținerea funcției cardiace și sunt de cele mai înaltă calitate. Ajută la sănătatea funcției sângelui, a inimii. Pentru un membru o cutie costă $8,50, pentru un client $17,50. Mergem la ultra complex de magneziu. Ultra complex de magneziu este un mineral care are un rol esențial pentru menținerea echilibrului electrolitic în organism, mare parte din acestea răspândindu-se în oase. Ajută și este un suport maxim pentru sistemul muscular, pentru sistemul nervos și pentru sistemul energetic și sprijină peste 3000 de reacții enzimatice. Prețul pentru un membru, pentru o cutie de 60 de capsule, costă $8,95, pentru un client de $17,95. Avem și aici laboratoare care au testat și confirmă calitatea acestor produse. Un produs extrem de important este produsul Factor 4, care de fapt este un antiinflamator și este singurul produs din antiinflamator atât de puternic din lume, care conține 4 dintre cele mai puternice ingrediente antiinflamatorii, și anume uleiul de pește, curcuma, coenzima Q10 și usturoiul. Deci acest produs combate inflația din corpul nostru, ne susține sănătatea articulațiilor și a organelor, ne ajută să avem o sănătate imunitară bună, ajută la circulația sanguină și prețul pentru un membru, pentru o cutie de 60 de capsule, este de $18,50, iar pentru un client este de $29,95. Și am ajuns la aminos esențiale, un produs 100% vegan, este fără gluten, fără zahăr, fără cofeină și oferă un raport optimizat de toți aminoacizii esențiali, aminoacizi în lanț ramificat și electroliți
pentru a sprijini forța și funcția musculară. Crește rezistența organismului, ajută la recuperare, promovează o energie bună, pentru că ne lovim zilnic de foarte multe obstacole, o energie care ne ajută să trecem mai ușor peste ele și de asemenea o concentrare foarte bună. Deci pentru un membru o cutie costă $19,95, pentru un client $29,95. Și am ajuns la un produs minunat, un produs care este creat din tot ce este de culoare verde, legume și fructe. Este în mod normal, dacă noi am consumat fructe și legume organice, proaspete, curate, am avea o tensiune arterială normală, intestinele noastre ar funcționa normal, creierul nostru obținând toate substanțele nutritive de care avem nevoie pentru a-și îndeplini sarcinile sale, ar fi ideal. Însă, în realitate, nu se întâmplă acest lucru și iată că vine acest produs Super Greens care completează deficiențele pe care le avem și ne ajută într-o protecție imună destul de bună, o energie bună, o recuperare după anumite afecțiuni foarte rapidă, ne ajută foarte mult în stresul care ne confruntăm zilnic cu el și care ne mănâncă vitaminele și mineralele. Ne ajută foarte mult să avem o sănătate digestivă bună și ajută de asemenea la o detoxifiere eficientă. Oameni buni, este un produs care ne face să devenim sănătoși. Prețul unei cutii pentru un membru este de $18, iar pentru un client este de $29,95. Și avem al doilea produs minunat care este creat din tot ce este de culoare roșie, legume și fructe, și anume produsul Super Red, care conține de fapt cea mai mare cantitate de fructe, extracte, legume cunoscute pentru a ajuta îmbunătățirea fluxului sanguin prin creșterea producției organismului nostru de oxid nitric. Oxidul nitric, organismul nostru în anii de tinerețe îl produce singur. Cu cât înaintăm în vârstă, acest oxid, producerea lui se diminuează și iată că încep să apare deficiențe. Ei, aceste deficiențe sunt completate de acest Super Red care ajută să avem o sănătate cardiovasculară minunată, să avem o circulație sanguină minunată, inima să primească suficient sânge pentru a-și îndeplini funcțiile corect și de asemenea creierul pentru a ne ajuta de asemenea să prestăm normal. Ne ajută de asemenea să avem o sănătate sexuală bună și creierul, am spus despre calitatea lui. Am văzut pe grupurile de la americani, ei combină aceste două produse și își creează un shake pe care îl beau în fiecare zi. Și aceste produse au testarea de laborator, că ceea ce scrie pe etichetă există și în conținutul în produsul respectiv. Și am ajuns la cafea. Cine nu-și dorește să aibă o cafea bio? Această cafea însă conține ingrediente de cea mai înaltă calitate din cele mai curate, cele mai pure și luxuriante locuri de pe planetă. Este prima și singura cafea îmbunătățită cu fibre sănătoase pentru a ne reduce foamea. De asemenea, în compoziția ei se găsește și ceaiul verde pentru a promova o funcție sănătoasă a creierului și pentru a stimula arderile grăsimilor. De asemenea, conține 6 tipuri de ciuperci biologice care susține stresul și susține un corp sănătos. Are un gust excelent,
Un membru plătește pentru o cutie $17,95, un client plătește $28,95. Și iarăși un produs de care sunt mândră să vorbesc despre el este proteina din plante. Printre altele, ea conține proteină de mazăre, proteină organică de cânepă, conține foarte mulți aminoacizi, 26 de vitamine și minerale, tot complexul de vitamina B. Iată cât de multe ingrediente conține acest produs care ajută sănătatea umană și astfel ne ajută să ne recuperăm mușchii, să avem o masă musculară sănătoasă, mușchii slabi să-i întărească și fortifică aminoacizii esențiali. Prețul pentru un membru acestei cutii este de $22, iar pentru un client $34. Și aceste produse au analiză de laborator. Și am ajuns la uleiul de CBD, uleiul care este extrat din semințe de cânepă presată la rece și este un produs care ajută în enorm de multe afecțiuni ale corpului. Ne ajută să îmbunătățim persoanele care sunt diabetice, la artrită, la cardiopatie, la Alzheimer, tulburări menstruale, menopauză, epilepsie, obezitate, oboseală, migrenă, reglează glicemia și multe altele. Este produsul nostru, o sticluță de 30 de ml, are o concentrație, una de 750 și o concentrație mai mare de 1500. Este produsul pe care cel cu concentrația de 750 îl putem obține la prețul de $18, iar un client la prețul de $28, iar cel mare la prețul de $26. Și avem un ulei CBD și pentru animăluțele de casă, pentru că și ele este bine să le avem pe lângă noi sănătoase. Deci, o sticluță de 30 de ml cu o concentrație de 300 de mg costă $14, iar un client plătește pentru o sticluță de aceasta de $22. Și aceste două produse au certificarea că ceea ce scrie pe etichetă este și în conținutul produselor. Doamnelor și domnilor, deocamdată acestea sunt produsele pe care ni le oferă această companie. Eu am vorbit despre aceste produse având în vedere tot ce compania ne arată pe site-ul său de produse și de asemenea m-am bazat și pe testimonialele care le-am citit pe grupurile de pe Facebook, deoarece pe piața europeană deocamdată nu avem aceste produse și nu putem să vorbim din propria experiență. Aici vedeți niște poze în care se arată diferența de preț între produsele Live Good și celelalte companii care sunt pe piață, la unele dintre ele ajungând un discount de până la 75%. Și dacă mă refer la uleiul CBD, iată că aici noi obținem unul cu $18 și același ulei cu o concentrație mai mică îl oferă Young Living la prețul de $80. De asemenea, Super Red, sunt și alte companii la prețuri destul de piperate. Acestea sunt produsele și prețurile de care puteți beneficia dacă intrați în clubul nostru plătind o taxă lunară de $9,95. Și acum, după ce am arătat partea bună că fiecare membru al comunității noastre poate beneficia la achiziționarea produselor pentru consumul propriu de discounturi foarte mari, ceea ce îl ajută sau ajută și pe oamenii cu veniturile mici. Acum intrăm în partea cealaltă, intrăm în partea de business și aș vrea să spun că este ideea mea, este minunat să te bucuri de aceste produse care ajută oamenii în sănătate,
dar în același timp poți să devii și bogat. Live Good este cea mai nouă companie de multilevel marketing care va cuceri în curând întreaga industrie de marketing în rețea. A fost lansat în decembrie 2022, iar din prima zi de lansare s-au alăturat mii și mii de marketeri în vânzări de produse de sănătate din toată lumea. Aceasta este cea mai mare oportunitate cu un plan de compensare excepțional, despre care vom vorbi în continuare. Cum începem? În momentul în care te-ai hotărât și vrei să te alături comunității noastre, atunci există un formular care îți dă dreptul să te înscrii ca membru free. Îți introduci adresa de e-mail, numele și prenumele și în acest fel ți-ai rezervat un loc în acest power line, în această listă puternică pe care compania a creat-o și în care oamenii sunt distribuiți unul sub altul, așa cum se vede în partea stângă pe ecran. Acest lucru îți dă dreptul, rezervându-ți acea poziție, îți dă dreptul că atunci când tu vrei să devii membrul al comunității, să plătești un abonament de $9,95, să plătești pentru o singură dată o taxă de $40 pentru a deveni afiliat sau, dacă dorești, poți să beneficiezi de un discount de 20% plătindu-ți abonamentul pe un an de zile. În această situație, când ai devenit membru activ, poziția ta este introdusă într-o matrice binară, despre care am să explic imediat, și șansele sunt destul de mari ca în timp să obții prin spillover membrii și în matricea ta aduși de linia sponsorială. Acestea fiind spuse, haideți să vedem acum de ce ar trebui să plătești acest abonament. Acest abonament îți oferă șansa de a face parte din acest club minunat, unde tu poți achiziționa produsele de înaltă calitate la prețuri mici și unde îți poți crea un venit pasiv. Am spus că Live Good este una din companiile cele mai digitalizate și este foarte important să învățăm multe lucruri despre digitalizare, pentru că acesta este viitorul. Iar unul din instrumentele puternic pe care ni-l oferă compania este site-ul personalizat, în care noi putem personal să facem cumpărături și putem să arătăm prietenilor, familiilor, cunoștințelor noastre diferențele de preț între membru al acestei comunități și client. Dacă cineva nu dorește să devină membru, atunci el poate beneficia de produsele noastre cumpărând la prețul de client și, de asemenea, poți să oferi și site-ul tău personalizat pentru ca cei care nu doresc să se alăture comunității noastre să cumpere produsele la prețul de client. Vorbind despre planul de marketing, avem 6 tipuri de bonusuri pe care o să le exemplific imediat pe fiecare în parte. Și anume, înainte să vorbesc de primul bonus, am să spun câteva cuvinte despre o matrice forțată multiplu de 2 pe 15 nivele. În momentul în care ți-ai achitat abonamentul și ți s-a creat o poziție într-o matrice binară, este posibil ca sub tine să nu existe nicio persoană sau linia ta sponsorială să fie foarte activă și deja să ai 2 persoane sub tine. Nu știu, mai devreme, mai târziu vor apărea 2 persoane sub tine care formează nivelul 1. Acum, tu, împreună cu aceste 2 persoane, împreună cu linia sponsorială, contribuiți la crearea nivelului 2, care va fi multiplu de 2, adică va fi formată din 4 persoane.
și așa mai departe. Nivelul 3 va fi creat de 4 ori 2, multiplu de 2, 8 și așa mai departe, până la nivelul 15. Și acum, pentru faptul că tu devii membru al acestei comunități și îți plătești abonamentul lunar de $9,95, pe lângă faptul că beneficiezi de produsele la prețuri, unele ajungând cu un discount de 75%, dar din fiecare persoană care va apărea în matricea ta, fie că le-ai adus tu, fie că le-ai adus oamenii din downline-ul tău, fie că le-ai adus linia sponsorială, nu contează, primești 2,5 din abonamentul pe care ei îl plătesc lunar. Ei plătesc lunar abonamentul, tu primești lunar 2,5 din abonamentul lor. Și iată că în felul acesta, în timp, poți să-ți creezi un venit pasiv sau, dacă vrei să-l numești, poți să-ți creezi o pensie sau poți să-ți creezi un salariu lunar care poate ajunge la $2047. Imaginați-vă că la acest venit nu poți să ajungi imediat, îți trebuie timp, dar pe timpul care se parcurge din momentul în care te-ai înscris, în fiecare lună vei vedea o creștere a venitului, că vei începe cu $1, că vei începe cu $5, că vei începe cu $10, cu $15, nu știu, în funcție de cum se dezvoltă echipa ta, atunci tu vei vedea de la lună la lună o creștere a venitului tău, ajungând până la 2047. Ei bine, acesta este posibilitatea care ne oferă compania, însă dacă noi nu aducem oameni, atunci și această creștere va fi foarte lentă. De aceea este foarte indicat ca fiecare dintre noi să facem măcar acest mic efort, să aducem măcar 2 persoane. Ce avantaje avem dacă aducem 2 persoane în această matrice? În primul rând, te califici pe primul nivel de calificare al companiei. Calificările în Live Good au o importanță crucială. Calificându-te pe primul nivel, asta înseamnă că și bonusul tău din matrice se va dubla. Pentru că matricea ta va continua și pe nivelul 13. Dacă pe nivelul 12 avem 9.000 de oameni, pe nivelul 13 vom avea 2 ori 9, 18.000 de oameni, dar și venitul se dublează. Și așa va crește în funcție de calificarea pe care o ai până la nivelul de diamant, pe nivelul 15, unde poți avea un venit de $16.000 lună de lună. Acesta este un bonus separat, un bonus pe care îl primește toată lumea. Toți cei care își plătesc abonamentul de $9,95, mai devreme sau mai târziu, ajung la aceste venituri în funcție de cum se dezvoltă echipa respectivă. De multi-level marketing se folosesc cel mai mult 2 sisteme, binar și unilevel. Binarul înseamnă că se creează 2 echipe, una pe stânga, una pe dreapta, fiind plătit săptămânal din echipa cu activitatea cea mai slabă. Unilevel înseamnă că toate persoanele pe care le sponsorizezi direct, adică le-ai adus în afacere, indiferent oriunde se vor afla ele în matrice, pentru acest sistem de bonusare, ei vor forma întotdeauna nivelul 1 sau generația 1 a ta. Și tu vei fi bonusat de la fiecare separat pentru activitatea pe care fiecare o desfășoară. Așa că, după cum vezi aici, toți cei care sunt cu haină de culoare mov sunt direcții tăi. Tu vei primi bonusurile despre care voi vorbi de la activitatea tuturor acestora. Fie că ai 1, fie că ai 2, fie că ai 3, fie că ai 5, că ai 100, că ai 200, te interesează. Și aici vine ideea, cu cât ai mai mulți direcți,
cu atât ai să vezi că bonusurile tale cresc mai mult. Pentru că una e să primești de la 2 persoane și alta e să primești de la 10 persoane, spre exemplu. Pentru că la rândul lor și ei încep să-și aducă oameni, să-și creeze echipe, exact cum faci și tu, iar direcțiilor, persoanele pe care ei le sponsorizează, pentru tine formează generația a doua. Și de aici vorbim plată pe generații. Și primul bonus este bonusul de start rapid. Atunci când cineva intră în comunitatea noastră, va plăti $50. Dacă ai adus o singură persoană, vei primi jumătate din acești $50, adică $25. Dar zic eu, n-ar fi mai indicat să aduci 2? Un mic efort. Aducând 2, ți-ai recuperat cei $50 care i-ai plătit și din ce aduc ei mai primești și de la ei un 10%. Deci iată că Likud îți oferă șansa practic să ai business-ul tău fără nicio cheltuială. Și aici am să dau un exemplu. Dacă ai 2 persoane care câștigă fiecare câte 1000 din bonusul din matrice, acel bonus care am spus că se plătește... aici am greșit. Dacă ai 2 persoane care au plătit... Nu. Acum, dacă mergem la nivelul de argint, hai să vezi că ești plătit în adâncime și de pe nivelul 3 și de pe nivelul 4. Calificându-te la nivelul de aur, poți să primești și de pe nivelul 5 și de pe nivelul 6, normal, coeficient mai mic, pentru că pe aceste nivele sunt mult mai mulți oameni și vei primi un coeficient mai mic. La platină primești pe nivelul 8, iar la diamant primești și pe nivelul 10. Al doilea bonus extrem de important, este un matching bonus, este un bonus de recunoaștere, practic, pentru faptul că ai adus cât ai putut. Ai adus un om, ai adus 2 oameni, ai adus 5 oameni, ai adus 10 oameni. Compania te răsplătește prin acest bonus. Cum? Aici trebuie să știi că vei fi răsplătit în funcție de cât câștigă persoanele sau persoana care ai adus-o. Dacă ai adus o singură persoană și să spunem că această persoană primește în bonus, primește $1000, tu vei primi 25% din $1000, adică $250. Dacă ești calificat la nivelul de bronz, primești de la 2 persoane 50%. Deci, dacă ai 2 persoane cu câte 1000, primești 1000 de la cele 2 persoane, iar dacă ești la nivelul de argint, primești pe lângă acest 50%, primești și de la generația a doua, adică de la ce câștigă ei. Păi imaginați-vă dacă ai 6 direcți, fiecare câte 1000, sunt 6000 primiți dintr-un foc, 3000 plus din activitățile lor, dacă mai rezultă încă 5000, mai primești încă 1000. Așa se întâmplă și la nivelul de aur, când primești și de pe generația a treia, ajungând la diamant, să primești pe 5 de generații. Este un bonus extraordinar, un bonus care îți mărește acel venit stabil lunar. Acum, pentru persoanele care nu doresc să intre în comunitatea noastră, avem acel magazin online în care ei își pot procura produsele la prețul de client și dacă un client îi oferi magazinul tău online și își face o cumpărătură din magazinul tău online, tu primești 50% din diferența de preț. Adică, tu ca membru, să spunem că pentru un produs plătești $8. El ca client, pentru un produs, plătește același produs, plătește $18. Diferența de $10 se împarte în 2 și tu primești $5 pentru fiecare produs asemănător pe care el îl cumpără. Dar dacă te califici, primești și de pe nivelul 2 un 10%. Dacă ești la argint, nivelul 3, nivelul 4, încă câte 5%, ajungând la diamant să primești pe 10 nivele. Un lucru foarte interesant este bonusul influencer, în care te ajută în funcție de vânzările care le fac direcții tăi să mai primești un coeficient în plus.
Spre exemplu, dacă direcții din care nu sunt membri în comunitate, deci din clienți care s-au înscris pe site-ul tău și ei, să zicem că într-o lună ei cumpără produse în valoare de $2500, tu mai primești un 10%. Deci, pe lângă cei 50%, mai primești un 10%. Așa crește până când ei vor face cumpărături până la $50.000, tu vei primi 100% diferența de preț. Și un bonus special este pentru cei care au atins nivelul de diamant. În fiecare lună, compania oferă 2% din totalul vânzărilor efectuate în luna respectivă. Și acest 2% îl împarte cu toți diamanții din companie. Acum am să spun câteva cuvinte despre aceste calificări care am specificat că sunt extrem de importante. Pentru prima calificare de bronz trebuie să aduci 2 persoane. Asta este singura obligativitate. Apoi, ca să atingi nivelul de silver, ai nevoie să ai 3 persoane care au atins nivelul de bronz. Deci, 3 persoane care au adus fiecare câte 2 persoane, asta însemnând 9 persoane, și cu tine 10, ori și să ai în downline-ul tău 20 de membri activi. Iar mai există o posibilitate să ai 10 membri activi, 10 membri înscriși personal și în echipă să ai 20 de membri activi. La aur este aceeași situație, ori ai 3 persoane care s-au calificat la nivelul de argint și să ai în downline-ul tău 100 de membri activi, sau să aduci tu personal 30 de membri și să ai în downline-ul tău 100 de membri activi. La platină, sistemul se repetă, ori aduci 100 de persoane pe care le aduci personal, le sponsorizezi direct și să ai 500 de membri în downline, sau să ai 3 membri calificați la nivelul de aur și 500 de membri în downline-ul tău. Iar la diamant, un diamant trebuie să aibă sub el 3 picioare cu câte un membru calificat la nivelul de platină și un număr de 2500 de membri activi în downline-ul respectiv. Acum, dacă am înțeles cum plătim când intrăm în această afacere, trebuie să știm și cum ne putem retrage câștigurile realizate. Aceasta se face printr-un wallet global unde compania are un cont deschis și acolo noi ne putem configura poziția noastră făcând legătura cu contul bancar unde putem să trimitem banii, sau dacă dorim putem să-i trimitem în moneda digitală Bitcoin, sau putem să comandăm un card de la companie. Cardul standard ne costă $10 și cu el putem să facem cumpărături. Acestea fiind spuse, aici mă opresc și vreau să fac o mică recapitulare. Produsele noastre sunt produse care se vând singure, deoarece calitatea va spune cuvântul, prețul își spune cuvântul și atunci desigur că oamenii vor prefera produsele noastre pentru rezultatele pe care le vor obține. În ceea ce privește planul de marketing, să fiți siguri, dacă vom lucra în echipă, dacă vom interacționa între noi ca să putem să ne creăm un venit pasiv sigur, este posibil, dar numai cu voința noastră. Și cum vrei să-l iei, fie că îți creezi un venit pasiv, fie că îl vrei pentru o pensie mai bună, fie că îl vrei pentru o viață mai bună, dar el există și poate să realizeze oricine. Așa că Live Good este o companie în care fiecare câștigă. Fie că câștigi sănătate și pe lângă sănătate poți să câștigi și bani. Eu vă mulțumesc și vă doresc mult succes!